Pufis. Pufina. Drăguț Pufin. What are you doing? Why doesn't it just the life of a paid assassin, living in the shadows, hunting, unhunted, always looking behind you? I'm sure I never had a choice. So James, you came here to die. January. Chanelio. Chanelio. Bun, șacă-te. Cute. Februario. Stupid pink candy. Die. Oh. Oh, die. Let's be friends. Oh. Oh no. Marcio. Leida! Care sunt toate beneficiile mai exact? Beneficiile sunt foarte multe, atingem nevoile scalpului, nevoile părului și experiența, bineînțeles, de relaxare, de oxigenare la nivelul scalpului. Care sunt pașii mai exact? Diagnoza, exfolierea scalpului, masajul capilar. No. Ut. Hai, nevoia de exfoliere, tendința de îngrășare, tendința de cădere, tendința de subțiere a părului și ce este inovativ, că le vedeau mai multe tipuri de lumină, polarizată sau albă. În cazul nostru, Michel are un scalp ușor senzitiv, din sens cu nevoie de face protocol personalizat. Abrili. Cel mai important lucru este cum în acest balm filter se infuzează această tabletă de detox cu vitamine și colagen, un flux de apă va infuza cu nutrienți, va face acest detox și purifiere cu masaj capilar și acest efect terapeutic. Care fi pasul următor?
Foarte important este să avem grijă despre ce s-a decis la nivelul scalpului, să eliminăm cât mai greu. Acest concept folosește folosește un set special care le moaie tot ce este pe scalp, depuneri și în continuare vom aplica acest set special cu acest aerograf. Este o metodă blândă, non-invazivă, dar extrem de eficientă. După etapa de detox și purifiere, aplicarea scrubului la nivelul scalpului este esențială. Ei bine, aici avem de-a face cu un scrub bazat pe kaolin, bazat pe alfa-hidroxiacid și beta-hidroxiacid. Sunt estudianți la nivel pacific, deci blând, foarte eficient, care bineînțeles va de asemenea aplicarea unei măști potrivite. Începem să acum să vom avea închidem cu o loțiune stimulantă și Friendship. să lipsească și masatul cu perile stimulatoare. Sunt aceste perii care o să facă diferența în orice terapie. Oh, oh. În primul rând se simt, pentru că dincolo de efectul de relaxare, scalpul este mult mai curat, părul mult mai viguros, mai corpulent, scalpul calmat. Ce frumos, ce masaj! Haideți să lăsăm un pic masajul la o parte și relaxarea, pentru că noi continuăm cu subiect și corpica extrem de frumoasă. V-a fost dor? Yeah. Pookie. Stop. Stop. Need to say Da, e prima dată când mintea că mai fost și eu i-am zis, e pe undeva pe lângă Măruță, stai cu liniștită că știu eu pe unde este, nu e chiar acolo, e puțin mai departe studiul. Da, dacă stați până la 3, Wait, what? Haha. What emoji got big then? Guppy. Wait, what? Haha. Augusto. Vrei întrebări de alea privat sau nu? spunem amândoi la fel. Hmm. Păi din 2013 e un calcul matematic, s-au făcut deja, da, cam în perioada asta, la octombrie, da. Cam în perioada asta. Și despre ce suntem și Uite și ne-am construit în platou de televizor. Nu le știam înainte, da. Nu, n-a fost pentru că eram concentrați fiecare pe treaba lui. La mine era primul proiect cu trupa, plătit frumos, zi de zi, să cânt, visul meu, nu știu ce. Ea își făcea emisiunea de moderatoare. Nu ne-am gândit la început. Nu prea o să fie și emisiunea. September. eu nu am un răspuns la September. Replicile alea cumva, da, eu Cute. cumva, dar mi s-a ridicat la final. September. ai simțit că e loc Da. să ți permis să faci să spui Da. adică așa părea. She had. Nu neapărat. Era terenul liber, că erai singură. Știam că e singură, știam că n-ai pe nimeni și tot, dacă e singură, nu înseamnă că e loc. Ce vrei tu, gitară? Cute. Pufina. Pufis.
chiar, că Pufina cu... erau și paparații. Nu ne paparațam singur. Ca pe vremea, știi cum e, vremea aia cu paparații super agresivi. Ana! What the fuck? What?